Bine, au trecut ani, dar într-o bună zi se întâmplă ceva super, adică oglinda îi răspunse reginei. Oglinda, oglinjoară, spune-mi cine Cadichi. e cea mai frumoasă din țară. A jucări de... Adică n-a pe canții mi dau o răspuns. Ok. Trebuie să-ți dau o veste proastă. Albă ca zăpada e de 1000 de ori mai frumoasă decât tine. Ce-ai spus? Cum îți permiți să spui că fătița aia e mai frumoasă decât mine? Înnebunită de invidie, regina ordonă unui vânător să ducă pe albă ca zăpada în pădure și să o ucidă. Stai aici, copilă. Mă duc undeva. Tu stai aici. Bine, domnule. E așa de frumoasă cum o să o ucid, că așa mi-a poruncit regina mea frumoasă. Nu e regina mea, dar în fine, așa mi-a poruncit, așa că asta o să fac. Vino aici să te-au Vânătorul se pregătise să facă ce a zis regina, dar frumusețea copilei nu-l lăsă indiferent și îngenunchiat în fața ei îi mărturisi totul plin de căință și de multe penescanci. Au! Ne scuzați pentru greșeli, dar ne distrăm aici. Bun, hai în pula mea. Uite-vă la mine, am ochii roșii. Mama mea cea vitregă, nu pot să cred. Stai. Mă temperam de că să te văd de pereți. No! Nasa! Cu ea partea, nu pot să cred. Mama mea cea vitregă, nu pot să cred. Nu voi avea niciodată curajul să ucid atât de multă frumusețe. Te voi lăsa în viață, dar trebuie să-mi promiți că nu te voi mai întoarce niciodată la castel. Vă mulțumesc, domnule, nu vă mai întoarce niciodată, promit. Da bine, hai marș. Îi duse inima unui porc și fu fericită, regina. Cea mai frumoasă, cea mai frumoasă. Da bun, destul.